În urmă cu ceva timp am cumpărat acest compresor de pe EMAG cu ocazia ofertelor de Black Friday. Este un compresor marca Steinhaus sau Steinhaus, nu știu exact cum se pronunță acest nume. Modelul compresorului este Procom 502. Este un compresor de 50 de litri și are un motor cu 2 cilindri în V. Alte detalii, după cum se pot vedea și de pe etichetă, funcționează la 230 de volți, are un motor de 2,2 kW, capacitatea de absorpție a aerului, atenție, nu de suflare, ci de absorpție a aerului, este 392 de litri pe minut și funcționează la 8 bari. Și este un compresor pe ulei. Nu am găsit pe internet foarte multe informații despre el, dar am găsit pe partea laterală a cutiei un lucru destul de interesant. Acest compresor se pare că este importat și distribuit de către Dante International SA. Iar pentru cei care nu știți, această denumire este denumirea juridică a companiei EMAG și compresorul se pare că este totuși made in China. Prețul care l-am dat eu pe acest compresor este de aproximativ 709 lei. Haideți acum să vedem ce se află în această cutie totuși și să vedem dacă într-adevăr merită suma aceasta de bani. Mai avem aici un fel de dop, 4 filtre de aer, 2 roți, 2 suporți de amortizare din cauciuc, șuruburi de prindere a roților și un manual de utilizare. Golesc tot aerul prin supapa aceasta și acum verific dacă există condens în rezervor. Înainte de a porni compresorul, trebuie verificat dacă nivelul uleiului este corect. Acesta trebuie să fie aproximativ la mijlocul acestui marcaj. Acum că totul este în regulă, pot să-l bag în priză și să trag de butonul acesta în sus ca să-l pornesc.
Ok, ce fac eu acum nu se poate numi test. Am vrut doar să mă joc puțin și să văd cum este presiunea pe care o eliberează. Pentru că nu dețin echipamente corespunzătoare pentru a măsura debitul aerului la ieșire, o să cronometrez timpul de încărcare de la 6 bari la 8 bari. Hai să-i dăm drumul. O să golesc compresorul complet de aer și haideți să vedem acum în cât timp se va încărca de la 0 bari la 8 bari. Ok, compresorul este acum complet gol. Hai să vedem în cât timp se încarcă. Am aici un pistol cu impact pneumatic de la Iato, model YT0952. Și vreau să testez compresorul cu acest pistol prin a înlătura prizoanele roții de la mașină. Întotdeauna când puneți roata la mașină, înfiletați toate pezoanele la început cu mâna atât cât se poate. Nu direct cu pistolul cu impact, pentru că riscați să prindeți piletul greșit și să-l stricați. Nu strângeți pezoanele la puterea maximă cu pistolul de impact. Este foarte important ca strângerea finală a prizoanelor să fie făcută cu cheia dinamometrică la cuplul adecvat, în cazul meu la 140 Nm. Se pare că pistolul de impact în combinație cu compresorul acesta se descurcă foarte bine. Am folosit compresorul inclusiv la sablat, atunci când am sablat o parte din șasiul ATV-ului din spatele meu. O să pun un link în descriere ca să vedeți despre ce este vorba mai exact. Per total, până acum sunt foarte mulțumit de cum s-a comportat și nu regret pentru niciun moment banii pe care am dat pe el. Sper că v-a fost de folos review-ul acesta, vă mulțumesc că m-ați urmărit, nu uitați să vă abonați și vă urez spor la lucru!